Salutare toată lumea, salutare bine-miorcilor și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi facem un episod de gaming. O să filmăm episodul, o să mergem în continuare cu seria noastră de Roblox. Astăzi o să ne jucăm un minigame numit Escape the Pet Shop Obby. L-am găsit și eu așa și am zis să mă joc. Dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe și să trecem la treabă. Așa, fac. Am mai testat gen o dată stage-ul ăsta și... Na. Și nu știam de ce tot mor pe oase. După aia mi-am dat seama că... Na. Și... Na. Bă, dar nici nu mă rănesc, adică trec prin ele ca... What? Adică nu... What the fuck? Pac. Îmi place la obiul ăsta că gen dacă ai un checkpoint, asta mă omoară? Nu, doar minge. Îmi place la acest obi că când te duci acolo la checkpoint, îți dai seama că l-ai luat, că gen face așa sunetul ăla, ting, ăla, I'm over here, I'm over here, I'm over here. My loot. My loot. No. No. Noi suntem aici gameplay. Mi-e frică să sar mai mult, fiindcă poate... Mamă ce m-am căcat. Am zis, băi, stai așa. Asta e easy. Bla, m-am jucat din stage-uri de-astea pe alte obi. What the fuck? Sară, stau în aer. E gen rotundă, nu-i pot am trecut pe lângă ăla și n-am murit. What? Să nu îmi zici că ăsta e sfârșitul. Bine. O să intrăm în gura acelui câine, ca de fiecare dată. Dă să la stage. Cai. What? Ai venit cu ce? Mamă, da. Păi are pe dinți, nu că are dinți. Da, mergeam așa. What? Subscribe to Wolf sau Wolf Gaming. Dacă nu vreau, ce faci? Mamă. Stai că n-am priceput. M-am speriat ăla. Mamă. Cum face ăla? Mamă. Fuck. Cred că o să apară 2 episoade pe YouTube. Chestia e că ieri sau alaltieri am pus un videoclip pe YouTube și n-avea sunet. Și mi-am dat seama că n-avea sunet. Adică gen nu se auzea vocea mea. Și am zis, bă, du-te. Că e pizi, un pișat.
pișat. A, da, și gen nu avea sunet. Stai așa, că aici știu, fii aici. A, da, mă moară, deja știu care e aia corectă. Dacă asta e aici și asta, următoarea tot asta și după aia vine asta și după aia iar asta. Bune, pariu? Deci, dreapta, stânga, foc. Foc. Bă, dar nu știu, știi care e faza? De ce au mai pus ăsta aici jos? Care cred că te omoară. Dacă deja au făcut oasele astea gen așa, să te omoare. Și n-a stupat acolo. What the fuck? Sau dacă le faci, dacă și în primul rând n-are niciun sens. Adică, dacă nu făceai oasele alea când le atingeai, să gen pe ăla greșit și te omora, mai ziceam. Bă, iar dă la mă, cum căcat. Cum căcat. Fii că aici, pe aici e easy. Pe ăsta, când treceam eu stage-uri de-astea, exista Roblox. Hai, tată, știu. Haide. Așa, 1, 2, 3. Da. Mațe, aba nu. Șucării și ăsta e ultimul stage. Pune, pare. Ce vreți voi? Putu-ți mașina ta, mamă. Nu, mă, nu vreau. Nu. Mai sună, bă, asta. Ma, poc, mamă, parcurs de la nerborocit. Ia, mamă, aici avem disco. Ia uite. Fiindcă sunt șmecher și că sunt nebun, o să mă arunc în public în 3, 2, 1 și... Wow! Ia, ce vrem aici? Extra jump power. Bă, asta numești tu jump? Pe bune? Deci asta numești tu jump? Bă, pe bune? Și asta e gen speed. Na, am intrat pe alt joc. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Eu am fost Ciopi, v-ați fost Miorici și ne vedem data viitoare cu un episod. Salut!